Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să vă transmită pentru următoarea săptămână. Din momentul în care vizionați acest videoclip, puteți să alegeți un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, un număr pentru altă persoană și așa mai departe. Cum simțiți, așa faceți și hai să vedem. Avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra portocalie, roșie, cărămizie și numărul 3, piatra mov. O să vă rog să alegeți intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de voi. Bine ați revenit, cei care ați ales piatra verde, să vedem ce mesaje avem pentru voi în următoarea săptămână, din momentul în care vizionați acest videoclip. Regina de spade. Bun, unii vreți să clarificați ceva în această săptămână, poate aveți de-a face cu o instituție importantă, o instituție de stat, în care vreți să clarificați ceva. Poate într-o relație lucrurile sunt mai reci, alții începeți să vă respectați mai mult, începeți să fiți mult mai prinși de pasiunea pe care voi o aveți. În unele cazuri văd că parcă ați obosit, parcă v-ați plictisit într-o relație, într-o situație. În alte cazuri văd că aveți de-a face cu o persoană dificilă, care nu este deschisă la noutăți. Este o persoană care mai mereu pare plictisită, mai mereu pare confuză, niciodată nu-i place nimic. Cineva care a fost dezamăgit sau dezamăgită din cauza unor neseriozități pe care le-a făcut o persoană mai tânără sau o persoană care a acționat într-un mod imatur. Soarele, aici văd că o să primiți o veste bună din partea unei instituții sau se clarifică o situație în viața voastră. Este ca și cum răsare soarele pentru voi. Faceți un drum important sau este posibil să întâlniți o persoană care se mișcă încet și sigur, o persoană care știe foarte bine ce vrea și care este dispusă să schimbe diferite lucruri. Primiți o ofertă serioasă unii dintre voi. Sau dacă este vorba de o relație, aici lucrurile se clarifică. Posibil chiar printr-un prieten sau printr-o discuție mai prietenească, mai amicală, pe care o aveți cu această persoană. Pentru cei care aveți o problemă de sănătate, să știți că puteți să găsiți o soluție în această săptămână, dar este ceva ce ține de o activitate practică pe care o faceți, sport, masaj, nu știu, ceva. Pleacă o rivală, da? Sau o persoană care era în plus, într-o situație, într-o relație. Totuși este o săptămână cu puțin stres. Văd pe cineva care este cu ochii pe voi în permanență, care vrea să știe totul despre persoana dumneavoastră. Poate fi cineva care are o pasiune față de voi. Sau dacă voi aveți o pasiune față de ceva, față de cineva, se pare că o să vă informați mult mai mult în această săptămână despre această situație. Faceți un drum către un loc unde vă relaxați, unde vă simțiți bine, văd aici. Sau vă vine o persoană în vizită. Doi de cupe și soarele. Aici este clar faptul că voi reușiți să rezolvați o problemă care ține de un contract, de o asociere, de un parteneriat, ceva ce ține de un cuplu. Vă dați mâna cu cineva și de aici reușiți să luminați lucrurile în viața voastră.
poate fi un moment magic pentru cei mai mulți dintre voi. Pentru cei singuri, vedeți că aveți ocazia să cunoașteți o persoană nouă. Bun, se pare că această răceală de care voi dați dovadă este tocmai pentru că vă este teamă, da? Vă este teamă de o altă persoană, vă este teamă să vă exprimați așa cum simțiți, să fiți voi autentici, să fiți voi sinceri. Și asta este foarte interesant. Dacă așteptați un răspuns, repet, care ține de acte, hârtii, documente, să știți că este pozitiv. Sau pe zona locului de muncă, iarăși puteți să rezolvați aici diferite lucruri, în favoarea voastră, bineînțeles. Bun. Haideți să vedem și zodiile implicate și avem zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, zodii de foc, Leu, Săgetător, Berbec, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn și văd și zodii de apă, dar mai puțin, Rac, Scorpion, Pești. Dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Vă invit cu drag la încă un alt număr, dacă vreți să mai vizionați sau la o altă citire. Și de asemenea, pentru cei care doriți să mă ajutați în acest proiect, apăsați butonul de like, abonați-vă canalului, apăsați clopoțelul și de asemenea, dragilor, vă aștept cu drag și în comunitatea acestui canal dacă simțiți nevoie. Vă îmbrățișez și mergem mai departe. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales această piatră, cei care ați ales numărul 2. Să vedem ce mesaj are tarotul pentru voi în următoarea săptămână, din momentul în care vizionați acest videoclip. Hai să vedem. Doi de spade. Se pare că cineva nu vrea să-și asculte intuiția. Cineva pur și simplu dă la o parte toate gândurile care îi vin, toate emoțiile, toate lucrurile frumoase care apar aici. Iarăși, doi de spade vorbește despre o persoană care nu prea vrea să comunice. Nici cu ceilalți, dar nici cu propria intuiție. Cineva care vrea să se izoleze. Poate în unele cazuri are legătură cu un șef, cu o șefă, cu o persoană cu autoritate în viața voastră. Poate fi persoana iubită, poate fi tatăl, persoană din familie sau puteți să fiți chiar voi, cei care vă impuneți mult prea mult și care nu sunteți deschiși în fața acestor noutăți. Este adevărat, văd că unii ați fost răniți, ați fost dezamăgiți, însă e cazul ca de această dată să comunicați și să vă ascultați foarte mult intuiția, pentru că ar putea să vă ajute mult mai mult decât vă imaginați voi. Roata destinului. Aici este clar faptul că ceva începe să se miște în viața voastră în următoarea săptămână. Această stare de stagnare, de lipsă de comunicare, să știți că se încheie. O persoană care are un rol foarte important, văd aici, care este sufletul petrecerii, este o persoană foarte plină de viață, foarte pozitivă, care știe bine să negocieze, care gătește sau care lucrează cu mâinile, sau cineva care are mai multe activități. De asemenea, dragii mei, aici se vede clar faptul că unii dintre voi chiar aveți ocazia să vă puneți în practică o anumită pasiune pe care o aveți.
Parcă cineva vine și vă ridică moralul și vă ajută. Spânzuratul, clar, aici se vede foarte clar faptul că sunteți puși într-o altă poziție, sunteți puși aici într-o situație în care, vreți nu vreți, trebuie să vă ascultați intuiția, în care trebuie să vedeți persoana de lângă voi dintr-o altă poziție, da? Dintr-un alt unghi. Cineva care vă face o propunere și care ține de planul vostru profesional sau care ține de locul de muncă. Un loc nou în care mergeți, iarăși, pentru alții dintre voi. Parcă această propunere vă ajută pe de-o parte. Hai să vedem cei cu 2 de spade, pentru că poate să fie vorba de o altă persoană care nu își împărtășește cu adevărat emoțiile față de voi. Asul de bâte. Unii parcă aveți aici o idee foarte bună, dar pe care evitați pur și simplu să o puneți în practică. Poate nu sunteți deschiși în privința unei noi modalități de a acționa. Văd, nu știu, ori o rivală, ori faptul că sunteți într-o perioadă în care faceți tot ceea ce simțiți, însă evitați să vă ascultați intuiția. Vreți să vă puneți în practică o anumită pasiune. Alții parcă ați obosit, vreți să vă relaxați, vreți să vă simțiți bine. Într-o relație, iarăși, văd foarte multă pasiune aici. A venit pisica și să știți că e bine pentru că vă absoarbe din energiile negative. Hai să vedem încotro vă duce această roată a destinului în această situație. Wow! Roata destinului vine și vă propune ori o muncă în echipă, ori o veste bună pe care o primiți din partea șefei sau din partea unei persoane foarte importante pentru voi. Parcă vreți să lucrați la ceva într-o echipă. Pentru cei care vă căutați un loc de muncă, da, aveți șanse să găsiți, dar e ceva ce ține de mâncare, de a îngriji și trebuie să lucrați în echipă. Sau de a fi ca o mamă pentru ceilalți. Vă văd stresați aici pentru că această noutate vă pune într-o poziție în care vă scoate puțin din zona de confort. Alții, nu știu, vă doriți un copil sau aveți un proiect pe care vreți voi să-l puneți în desfășurare. Apoi, spânzuratul. Haideți să vedem ce mesaje are spânzuratul pentru voi. Parcă începeți să vedeți diferit lucrurile din jurul vostru, dar lucrurile acestea mici. Niște reguli care nu vă plac și care vă țin în loc în unele cazuri. În alte cazuri parcă vă dați seama că blocajul este pur și simplu în mintea voastră. Are legătură în mod special cu niște gânduri vechi pe care le aveți sau cu niște persoane care au fost în trecutul vostru și care tot v-au ținut aici. Unii puteți să avansați în această săptămână sau să fiți într-o poziție mult mai bună la locul de muncă, dar care să nu vă fie foarte confortabilă. Pentru că, ia uitați, presupune să lăsați ceva în urmă, să renunțați la ceva anume, să faceți un sacrificiu. Bun, haideți să vedem și zodiile implicate și avem așa, zodia Pești, Berbec, Taur, Leu, Săgetător, Fecioară, Capricorn și Rac, Scorpion, Pești, Gemeni, Balanță, Vărsător. Dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, vă îmbrățișez cu drag și nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, să apăsați butonul de like și eu vă aștept cu drag la încă o altă citire sau la un alt număr dacă vreți să mai vizionați. Și dacă vreți să mă ajutați în acest proiect, nu uitați să dați aceste videoclipuri mai departe.
Bine ați revenit, cei care ați ales piatra mov. Haideți să vedem ce se întâmplă pentru voi în următoarea săptămână, din momentul în care vizionați acest videoclip. Cinci de cupe. Aici clar văd că unii sunteți într-o situație în care ați suferit și parcă vă uitați doar spre partea negativă a lucrurilor. E bine să vedeți și ceea ce aveți în picioare, ceea ce aveți la îndemână. E bine să vă întoarceți cu fața către persoanele care acum sunt lângă voi, nu către cele care nu mai sunt. Să vă întoarceți cu fața către persoanele care vă sunt alături, nu cu fața către persoanele care vă supără. E un anumit eveniment aici spre care voi tot stați și vă uitați, spre care, nu știu, vreți să acționați. Sunteți într-o perioadă de iluzii. Vedeți că dacă e vorba de o relație, este posibil ca voi să vă uitați doar spre partea aceasta de divertisment, spre partea aceasta de a vă simți bine în relația respectivă. Iar în alte cazuri vedeți că dacă aveți o pasiune și v-ați pus-o în practică, este posibil ca lucrurile să nu fi funcționat sau ceva să nu vă fi plăcut. Însă încercați să vă ascultați intuiția aici, pentru că sunteți într-o situație în care, este adevărat, nu vedeți lucrurile foarte clar. Luna, văd aici, iarăși aici această arcană majoră. O femeie ar putea avea un rol important sau la o vreme de seară, deci noaptea, seara, nu știu, când e luna pe cer, atunci să știți că puteți avea o soluție la această problemă, care poate să vină printr-un vis sau printr-o discuție cu o femeie. Văd aici o rudă sau o persoană importantă care iarăși ar putea să vă ridice moralul sau ar putea să vă arate o altă față asupra realității. Dacă ați întrebat de o relație, văd o întâlnire într-un loc ascuns sau la o vreme de seară, în cadrul căreia parcă, nu știu, reușiți să duceți emoțiile la un alt nivel, deci reușiți să vă maturizați relația. Unii hotărâți să lăsați în urmă ceva anume, niște studii, o persoană mai tânără. Atenție puțin pe zona aceasta a sănătății în alte cazuri, iar alții este ca și cum vă dați seama că trebuie să vă concentrați foarte mult pe senzația pe care vă oferă o persoană, pe liniștea sufletească și în niciun caz pe planul acesta fizic. Hai să vedem totuși ce s-a dărmat aici pentru voi. Pentru unii este ca și cum ați luat o perioadă de pauză fără să vreți, care v-a adus o nemulțumire. Poate chiar vă pare rău de faptul că cineva nu a comunicat, că cineva tot a stat, a analizat, cineva v-a pus în așteptare. Pentru femei, aici este clar vorba de faptul că trebuie să vă repuneți pe picioare, să vă aranjați, să vă simțiți bine, să faceți ceea ce vă place vouă. Poate e vorba de un proiect asupra căruia e bine să lucrați în continuare și este foarte, foarte recomandat aici la voi să fiți deschiși,
la o muncă nouă, cum s-ar spune, sau la o relație nouă. Apoi aveți luna pe care vreau să o clarific, să vedem ce vrea să vă spună. Aveți de făcut o alegere, alții. Roata destinului și cavalerul de bâte. Se pare că vreți, nu vreți, deodată ori se reaprinde o flacără într-o relație, ori cunoașteți o persoană, dar repet, ori relația este ascunsă, ori persoana respectivă o cunoașteți într-un loc ascuns, într-un mediu diferit în unele cazuri, iar în alte cazuri, dacă ați întrebat de zona profesională, aici deodată parcă vă vine cheful de muncă. Pentru că cineva vă oferă o șansă, cineva vă oferă o soluție. Și hai să clarificăm și acest 5 de monede despre ce vrea să vă spună. 4 de bâte, da, și 3 de bâte. Unii parcă mergeți într-un loc spiritual sau mergeți într-un loc drag inimii voastre și văd aici un final, o transformare prin care veți trece. Este ca și cum încheiați o anumită etapă din viața voastră, lăsați trecutul în urmă și văd că încercați să vă vindecați. Dar vedeți că această vindecare vine doar din sufletul vostru. Iar dacă ați întrebat de un loc de muncă, vedeți că, nu știu, ori nu primiți suficienți bani în această săptămână, ori este posibil să vă concentrați foarte mult pe pasiunea pe care voi o aveți față de acest domeniu și nu pe planul material. Parcă vă schimbați modul de a lucra. Începeți să vă simțiți mai bine. Iar pentru cei care vă căutați un loc de muncă, da, puteți să găsiți, dar e ceva ce ține de un local mai vechi sau ceva ce ține de niște copii, de niște persoane mai tinere și de ideea aceasta de a îi distra pe ceilalți sau de a face parte din tot felul de evenimente. Hai să vedem zodiile implicate și avem așa: Taur, Balanță, Capricorn, Rac, Scorpion, Pești, Gemeni, Balanță, Vărsător, Leu, Berbec, Săgetător și Taur, Fecioară, Capricorn, dar mai puțin. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru voi. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul pentru a fi primii care află atunci când apare un nou videoclip pe canal și de asemenea dacă vreți să mulțumiți, dacă vreți să mă ajutați în acest proiect, ori apăsați butonul de mulțumire, ori dați aceste videoclipuri mai departe. Și cine știe, pentru cei care doriți, vă aștept cu drag să vă și alăturați canalului. Aceasta este altă funcție prin care îmi susțineți activitatea și în cadrul căreia vă ofer surprize cât se poate de plăcute. Dragii mei, vă îmbrățișez cu drag, vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și vă invit cu drag la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Să aveți o zi superbă!